Lupul moralist de Grigore Alexandrescu. V-am spus cum și se pare de nu-ți fi uitat că lupul se întâmplase să ajungă împărat. Dar fiindcă v-am spus-o, voi încă să vă spui ceea ce s-a urmat sub stăpânirea lui. Auzind împăratul că în staturile sale fac năpăstuiri multe păroșii dregători, că pravila stânghiare, că nu e deal sau vale unde să nu vezi jerfe mai mulți prigonitori, porunci să se strângă obștească adunare lângă un copaci mare, căci vrea pe unii alții să îi cam dojenească și în puține cuvinte să le aducă aminte datoriile lor. Toți se înfățișară și înălțimea lupească început să vorbească cu un glas dojenitor. Domnilor, de tot felul bune sunt astea toate. Datoriile slujbei astfel le împliniți, n-aveți nici fială, nici frică de păcate, să faceți nedreptate și să năpăstuiți. Toate slujbele voastre țara vi le plătește, încă pe la soroace câte un dar vă face, dar rea nărăvire ce o aveți din fire nu se tămăduiește. Vedeți cu ce morți grele se isprăvesc din lume și cum lasă rău numea cei care fac rele. Gândiți-vă că poate veți da cuvânt odată la înalta judecată. Gândiți-vă la suflet și luați de la mine pilda a face bine. Ăst cuvânt minunat pe care domnul Lup auzi că l-a învățat trecând pe lângă sat. La ziua unui sfânt când preotul citea și propeveduia, pe mulți din dregători să plângă i-a îndemnat. Ei, ce-ați hotărât, jupâne amploiați, oare o să vă îndreptați? Îi întreba atunci înălțimea îmblănită, ce purta o manta de oaie jupuită. Spuneți, o să schimbați purtarea vă cea proastă? Să trăiți la mulți ani, dobitoceia voastră, răspunse un vâlpoi în slujbe lăudat. Ne poate fi iertat să vă întrebăm smerit de vreța ne arăta de unde ați cumpărat postavul de manta? Când mantaua domnească e de piei de oaie, atunci judecătorii, fiți siguri că te spoaie.